Salutare toată lumea, eu sunt Ral și astăzi facem un nou episod de Samp. Așa, facem un nou episod de Samp și știu că n-am mai postat de mult și îmi cer mii de scuze, dar astăzi vom merge la aeroport și nu știu, și am webcam. Și stai să pun o pauză până să mă duc, pentru că cine o să-mi drum la aeroport, pentru că eu sunt timp. Ok, poate vă întrebați și voi de ce aleg mașina Turismo. Ei bine, pentru că dacă îi bagi nitro, ea nu, uitați, ia curbe și nu derapează. Foarte tare. Bine, uneori derapează, dar eu nu cred. Oricum, o să mergem. What? Ați văzut și voi asta? Cred că da. Dar nu știu ce a fost. Este aici un pod și nu pot să mă duc pe el. Ok. O să mergem cu elicopterul. Să pun elicopterul aici. Uitați că-ți vedeam. Am VIP. N-am rank. N-am casă, stats points 30, sunt beginner, killer rank tot așa, kills 8 și 2 headshot-uri. Am făcut asta. Și dacă vă place, să nu uitați să apăsați butonul like, pentru că mă motivează și o să fac episoade în continuare. Hai să ne urcăm aici. Uite aici. Nu o să mă uit prea mult la webcam pentru că nu știu. Nu o să uit așa de mult la webcam. O să fac și un tutorial, mai multe tutoriale, cum să ajungi la aeroport și căcaturi astea. Da, eu cred că voi știți. Ok, suntem la Juju. Să facem și noi niște bani. Hai să ne luăm mașină. Nu știam dacă puneam pauză sau nu. Activate. Hai să facem niște bani. Îl iau pe asta. 2000. Ăla a fost. Oh my god, cu speed. Hai să dezactivăm. Să dezactivăm speed. Am ce mașină tare. Ce aici? Asta, parcare. Cine? Nimeni nu și-a parcat mașina. Se pare. Te-am prins. Te-am prins. Oh, Ripperino. Haha. Rip. Nu cresc acolo banii. Hai să mergem sus să mă mănânc niște playeri. Cu mașina.
facem câteva kill-uri. Așa. Sper să n-aibă armă. Ce să tot repar mașina. Se pare că ăștia nu stau pe loc. Doar ăsta, grilul ăsta. Doar ăsta. Bă, unde-i? Uite-l, uite-l. Aha. Bă, distrug, bă, distrug. Ia. Lol. Ce face? Ce făcu ăla? Cum? Aia. Da. Nu știu cum. Hai să mergem într-un gang territory. Să punem pauză până ajung. Hai să mergem pe drumul ăsta, să mergem normal. Faza urâtă în roleplay când ai o mașină, nu poți să o repari cum e pe stand. Normal că e roleplay, dar în fine. Uitați aici, am murit eu odată, vreți să vedeți cum murim? Aici închem și episodul. Gu. Flash, repair. Good mode. Da, deschide-te. Până m-am gândit atât de mult, putem să merg cu elicopterul. Da. Jeep. Nu mă tăia! Așa, astăzi vă arăt cum să muriți pe GTA San Andreas. Oricum. Trebuie să-mi fac o setare. Unde-i controlul? Asta e. Așa.